posesia balonului, să ne câștigăm în primul rând balonul și apoi să menținem posesia. Să construim foarte atenți acest atac, să nu comitem greșeli, să nu ne precipităm în atac. Este mult de margine pentru echipa României. Încearcă canadienii să musculeze molul nostru, bun, dar iată, trebuie să fie un eseu. Este un eseu, cred, pentru echipa României. Ne îndreptăm spre spațiul de țintă. Este eseu pentru România. Este eseu, în sfârșit vine și eseul. Bucurie mare pentru suporterii echipei noastre. Ne mai liniștim puțin. Cine este de acolo este Mihai Macovei, marcatorul eseului, capitanul echipei noastre, la al 7-lea eseu personal în cariera internațională, la al 13-lea eseu personal. Să sperăm că începem să ne impunem jocul și să creăm